Bine ați venit la un nou episod de Brawl Stars pe canalul meu de YouTube. Astăzi ne vom juca 4 meciuri, 2 meciuri cu Ems și unul cu Penny și cu Bo. Vom deschide acest Big Box. Vom juca un meci la duo Shutdown și unul la Gem Crab cu Ems și cu Penny vom juca la Shutdown, la fel și cu Bo. Ems este un brawler foarte bun. Am omorât o singură echipă imediat. Ce multe kill. Am jucat doar un singur meci cu Ems și am luat din prima locul întâi. Și data asta am luat tot locul întâi cu Ems. Acum vom juca la Gem Crab. Ce ușor i-am bătut. Avem 7 gemuri. 8. Zece, acum ne voi retrage. Easy win. Foarte easy. Ușor, foarte ușor. Mi se pare cel mai ușor meci pe care l-am jucat. Acum vom juca cu Penny. Unde ești, Penny? Uitați aici. Duo Shutdown. Foarte ușor am omorât de echipă, dăm și ultimata. Haide, Carl, omor. Mai trebuia puțin de meci și reușeam să-l omorâm pe Carl. Pe Brock reușeam să-l omorâm.
What it's happened here? Vom mai juca un meci cu Penny deoarece am pierdut. Nu, hai să ne luăm. Unde te duci, omule? La bătaie? Stai la bătaie dacă vrei, dar oricum n-ai să reușești să faci nimic. Că vine Penny asta după mine și o să mă omoare. Să nu mori, fii atât. Se pare că Bull a reușit să o omoare pe Penny care era să mă omoare. Cealaltă Penny care era cu gândul să mă omoare. Hai să-i luăm robotul. Nu are nicio șansă. Yes! Am luat locul întâi de data aceasta. Acum vom juca cu Bo. Eu cu Bo nu prea am jucat. Lasă-mă odată în pace, măi. Nici nu știu dacă mai știu să joc bine cu el, vedem. Acum... I-am furat și n-am omorât și ia că... No, e imposibil. Imposibil, omule. Nu-i prima oară care mi se întâmplă asta. Și asta mă enervează cel mai tare. Deci tu te duci și îl omori pe ăla și în următorul minuțel stai să vezi că vine prietenul și gata. S-a dus totul pe apa sâmbetei, te omoară. Dar tot am luat locul întâi. Este bine.
Cam atât cu acest episod. Nu uitați, dacă vă plac episoadele mele, să dați like și să vă abonați.